Ia te ridic-o și spune-o. Trebuie un pic slăbit arcul ăla. Ridic-o tu mai sus. Stai un pic. Bă, dai, plează priza. Ce?
Ți-a, nu vreau. Să nu mă să am un marcator pe el. Tisul. Închideți numai. Hai direcție, hai tot motorul ăsta. Frâne tot. Vreau să vă cunească. Nu ai drujba asta că mă gândi cu o la vale, însă voi mie să nu lovești cu semănătoarea. Lasă voi la vale că trecem apa. Nu.